O să încercăm să ne uităm mai cu atenție în mai multe locuri, să vedeți cât pește este. Uite, și aici puiet. Bineînțeles și aici foarte mult. Și acum să ne plimbăm păriași în sus. Ia uite și aici cât sunt. E plin de puiet. Uite cum urcă. Și uite aici cât sunt de mulți. La piatra asta. Plin de puiet.